tata. Frumos al dracu. Ia uitați-vă. Nici mă cu mine. Ai răbdare că nu știi unde o să ajungi acasă. Asta e. Are titi scurt. Ia mâncat pe cur. Ia uite-te pe geaca ta. Te-a mâncat pe cur, de-aia mă. Mariane, tu unde culmă, tu nu fac. Păi n-ai roșu, cap. Hai să mine. Dacă vrei să... Dule! Eu nu vreau. Eu sunt online. Uite, ia fusta. Ia. Iubi! Eu ce hotărât să... Te dai și afară, hai că E o gene pătinte, unde e? Hai, care e fixul? Ia ce fuge ca să Liberați terenul! Da, păsă pe mine. Mi-a dat lângă. Ia-o, mă, cu foame! Eu n-am doar am putut. Șurii! Toate domnișoarele sunt invitate aici să prindă buchetul. Cine poate, bineînțeles. Ce chinuiau? Unde n-ai tu voie? Să prinzi tu, că nu te măritat. Hai, ia du-te alea. La poartă, să mai la poartă. Hai mă, lasă-mă. Stai! Să vină toate domnișoarele aici, care vor să mărite, bineînțeles. Hai de capul meu. Lasă-mă răspundă odată! Stai mă, că zice domnul și Ești o măisură drăgușoară. Gata? Alina, hai! Am zis că mergem acasă. Crezi că stau și te Păi aștept? ce ai mă, ce circ a fost aici? Cum să pleci? Haide, bine, stai și aici. Hai, gata. Da, cine mai dă de mână, mă, vere, mă? Stai în mijloc, stai în mijloc. Gata! Hai, mă, că toate vă măriți, stați voi liniștite. Nu rămâne una fără. Gata, mă, ia la luat. Mai dă reloare. Ia. Dă-l până jos, la ciufurii de tot. Hai că nu vă măritați niciuna și gata. Generică, hai cu astea. Ia uite, vino, am prins și eu. Mamă, ce de fete nemărite.